Vă salut! O să fac o pornire la drujbă. Din câte se vede, a dat brumă groasă pe ea. Am uitat-o aici afară. Ținând cont că seara a fost și mai ger ca la antaseara, a fost minus 19 grade. Și acum se resimte vreo 15-16. O să-i fac o pornire. La rece, nu știu dacă o mai avea benzină. E și ceață, din câte se vede. A fost ger și chiar și acum mai este și o să-i fac o pornire. Se vede că n-a fost pus mâinile pe ea. Dăm încălzirea mâinii. O să mă filmez și la așa. O amersăm. După ce pornește, o lăsăm câteva minute, 4-5 minute să încălzească motorul la relantiu. Da, motorul e rece. Nu se mai trage nici foara vorba. Vine cu șoc. Câteva minute la relantiu. Eu vă salut și vă spun la revedere!